Mașina din prezentarea de astăzi nu mai are nevoie de nicio prezentare. Totuși, pentru aceia puțini care nu cunosc această mașină, vă voi spune că este vorba despre Fordul Mustang, o ediție din 1967, cum se pare că o dă de gol chiar numărul de înregistrare. Mașina a fost lansată de producătorul din Detroit în 1964, iar între 1967 și 1968 avea să-și schimbe pentru prima oară oarecum înfățișarea, adică, cum se spune în zilele noastre, să sufere un facelift. Aceste modificări au vizat nu numai mici detalii de design, ci mai ales posibilitatea montării pe aceste mașini a unor motoare V8 mai mari. Astfel, cumpărătorii au putut achiziționa și versiunile 390, 427 și 428, modele ce aveau montate motoare uriașe pentru viziunea europenilor, având numai puțin de 6,4 și 7 litri cilindreie. Până atunci, Fordul Mustang nu oferea decât ceea ce americanii numeau small block, adică versiuni având 4,7 și respectiv 4,9 litri cilindreie, ceea ce se pare că nu erau suficiente clientelei de atunci. Însă, tot în acele vremuri, găseai pe Fordul Mustang și un motor Thrift Power ce avea doar 3,3 litri, dar nu era conceput V8, ci mai simplu, având doar 6 cilindri în linie. Oricum ar fi, pe noi românii, numai auzind de asemenea cilindrei, ne îngheață sângele de spaimă știindu-se faptul că statul taxează neîndurător pe toți aceia ce nu se mulțumesc doar cu o mașină simplă, cu un motor mic, eventual cu doar 3 cilindri. Trecând totuși peste astfel de suferințe și întorcându-ne la mașina noastră, nu putem să ratăm faptul că face parte din modelele GT, versiuni ce aveau proiectoare de ceață montate în grilă, un panou de bord îmbunătățit și un sistem de frânare pe discuri ce creșteau și mai mult performanța față de versiunile de debut ale acestei superbe mașini. De ajutor erau de asemenea și carburatoarele cu camere de amestec multiple, introduse acum pentru toată gama de Ford Mustang. Astfel, motoarele oferite generau între 225 și 335 de cai putere, valori impresionante fie și pentru mașini ce se află acum curent în fabricație și care doar visează la astfel de caracteristici. De altfel, mașina, datorită acestor calități, a fost popularizată serios în 1968, când a apărut în filmul Bullitt, producție în care modelul avea să provoace un Dodge Charger pe străzile în urcare sau coborâre ale orașului San Francisco. Acesta a fost, de altfel, și motivul pentru care caroseriile fastback, cu spatele alungit și grilajul de aerisire de pe lateral, aveau să fie achiziționate tot mai mult, fiind acum la fel de apreciate ca versiunile normale sau cabriolet. Însă mașina nu avea să fie apreciată doar de personaje ca Steve McQueen, ci de o lume întreagă, motiv pentru care versiuni restilizate și reproiectate aveau să ia viață din nou și din nou până astăzi, când a ajuns la a 7-a generație a acestui model. Însă oricâte ar apărea, acesta este primul, cel mai iubit și cel ce a creat legenda, și de aceea probabil este cel mai important dintre toate.